Salutare! Bine ați venit la un nou review. De data asta am 3 accesorii mărunțele. Vorbim de un patch, o bandă adezivă și o curea. Am să încep cu banda adezivă pentru că am niște chestii deja personalizate, să zic așa. Banda adezivă de 10 metri de la Miltech, pe model Flectar, în cod 5495. Personal am mai folosit banda adezivă același, tot de la Miltech, pe model Woodland, cod 5494, tot de pe site-ul Octagon. E o bandă care personal mie îmi place foarte mult. Nu știu dacă știți, leucoplastul acela vechi. E ușor de lucrat cu ea, se poate tăia și la precizie, se lipește bine și se poate tăia atât la precizie cât și se poate rupe ușor cu mâna. E textil, se lipește foarte bine, dar în aceeași măsură, dacă ai nevoie o dată de 2 ori, hai să zicem, merge reaplicată. Și partea faină este că nu lasă lipici. Cu cealaltă bandă mi-am personalizat o grămadă de prostii. M-am jucat foarte mult pe replica asta. Am mai dat jos de pe ea, a trebuit să desfac replica, am mai dat jos banda, am mai pus, dar încă se comportă foarte bine și e de, nu știu, hai să zic de un an de zile. Ok, da, se vede mai ales pe zonele de uzură, se vede că începe să se deslipească, dar părerea mea este că e foarte ok. Spre deosebire de cealaltă bandă adezivă, de cele mai înguste, de astea mai pufoase, mie nu-mi place așa de mult varianta asta. Mai degrabă mă duc cu asta, dar asta într-adevăr nu lasă nici măcar atât urmă de lipici și cel puțin e mai pufoasă, așa să zici un pic. Poate unii preferați varianta asta, dar mie îmi place foarte, foarte mult genul ăsta de bandă și o recomand cu încredere și la caz de nevoie poți să folosești pe post de, nu știu, leucoplast, scotch, chestii. Bun. Patch-uri. Eu folosesc patch-uri, am peste tot. Acum mi-am comandat unul cu România, e codul 9503. Cred că e 24 de lei pe site-ul celor de la Octagon acum. Nu e foarte mult de discutat despre el, decât faptul că e subțire. Nu-mi plac patch-urile foarte, foarte groase, care se dezlipesc la atingere, pentru că devin, practic, e incomod, adică devine mai gros decât materialul și se agață. E un patch subțire, brodat pe plastic, are un velcro care personal mi place foarte tare. Hai să văd cum stă. Da, se prinde foarte, foarte ok, foarte ușor. Da, nu nimic de zis. E un patch calitativ. Important e să rămână lipit, ceea ce o face, și cu asta basta. Cureaua, curea pantalon, camuflaj de deșert, cod 5446. La momentul review-ului e 22 de lei și 20 de bani pe site-ul Octagon. E o curea care personal, materialul e ok. Îmi place că se poate schimba, are genul ăsta de cataramă care, când o pui la spălat poți să se desface catarama de aici, se scoate, se pune înapoi, se fixează la loc.
Problema este că e destul de îngustă, adică are, nu știu, cred că 4 cm, 3 cm are. E destul de îngustă și nu știu sincer dacă mă ajută pe teren. Dar, la capitolul închidere, e genul ăsta de curea care cu cât tragi mai tare, cu atât se strânge mai tare. Deci nu ar fi probleme cu ea. După aceea, bineînțeles, e mai greu de deschis dacă ai tras tare. Dar e o curea bună, e o curea rezistentă, cel mai probabil o suport în viața de zi cu zi. Pe pantalonii tactici, în mod clar, nu o suport, pentru că acolo găicile sunt foarte mari, ai nevoie de o curea mai serioasă. Dar pentru meciurile casual, la o pereche de jeans, la o pereche de cargo, merge foarte fain. Și cum am zis, la capitolul calitate e super tare, e rezistentă. Cred că e ceva bumbac, iar lungimea curelei e 130 de cm, iar lățimea, cum am zis, este 3 cm. Deci, atenție când o comandați, pentru ce o comandați.